Bună dragilor, bine ați venit la Arbaela! În acest tutorial am să reciclez un borcan folosind hârtie de ziar, aracet, material textil, pastă modelatoare, vopsele acrilice și verniș mat. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă și nu uitați să activați clopoțelul de notificări pentru a vedea noi tutoriale cu idei creative. Vă doresc o vizionare plăcută!